E prea devreme sau e prea târziu? Vremea a trecut și prea puține știu. Enigma mea, sunt ca un vapor pierdut în larg. Mi-e teamă că n-ajung niciodată la mal. De ce vrei să mă vezi rătăcit printre străzi, ca un vagabond? De ce vrei să-mi iei visele și să pleci? Chiar nu-ți pasă deloc. Sunt doar un om, un visător. Sunt doar un om, oh, ce te iubește enorm. Că strigi în zadar, vreodată ai simțit? Te scuturi de praf și începi să te ridici. Vrei doar să mergi, nimic din ce-a fost nu